găsit tuturor! 1/1/2021 nu este doar prima zi a anului nou, ci și o dată în oglindă care poate afecta cursul evenimentelor din următoarele 365 de zile. Cum să petreceți acest timp util pentru a atrage noroc și pentru a obține un impuls de vivacitate în anul nou 2021? Cum se utilizează data oglindă 1/1/2021 cu avantaj? Prima zi a anului nou este considerată o zi de lene, relaxare și fără a face nimic, dar asta nu înseamnă că în 2021 totul ar trebui să fie așa. Anul trecut deja ne-a scos din rutină cu carantinele sale, întâlnirile prelungite de acasă și epidemiile. Așadar, îți recomand să îi iei pe cei mai apropiați prieteni sau rude și să ieșiți la plimbare. Bineînțeles, dacă este posibil și nu există restricții de carantină în orașul vostru. Gândește mai pozitiv. Nu lăsa emoțiile destructive și deprimante să te cuprindă. Știu că deja ți-ai făcut o dorință pentru anul nou și astăzi îți vei putea începe drumul spre împlinirea visului tău. Totuși, multe depind de tine, emoțiile, cuvintele și acțiunile tale și doar puțin din univers. El doar aude cuvintele pe care le-ai rostit, simte emoțiile și îți vede acțiunile. În ianuarie 2021 nu este o întâlnire simplă, ci magică, capabilă să-ți schimbe viața în bine și vei putea începe această cale a transformării tale personale chiar acum. Te întreb de ce? În primul rând, prima zi a anului nou este cel mai bun moment pentru a-ți începe viața de la zero. De exemplu, reia sportul, renunță la obiceiurile proaste, începeți antrenamentele, scrie un plan de afaceri pentru startup-ul tău sau găsește-ți un loc de muncă nou. În al doilea rând, numerologic vorbind, data oglindă 1/1/2021 este o zi excelentă pentru schimbări pozitive. Acesta nu este un pas către necunoscut, ci alegerea ta conștientă și decizia voită. La urma urmei, numărul 1, care patronează data oglinzii 1/1/2021, este responsabil pentru intuiție și independența gândirii. Pentru că astăzi vei primi soluții și răspunsuri la principalele întrebări pe care ți le-ai pus pe parcursul întregului an anterior. Pentru a găsi forța și perseverența de a merge mai departe în atingerea obiectivelor, ascultă, te rog, ce poți face la această dată a oglinzii 1/1/2021. Așa cum am spus mai înainte, să fii leneș și să stai culcat toată ziua de 1/1/2021 nu este cea mai bună idee. Mai mult, atunci când vrei să începi anul cu acțiune activă, nu există bariere în calea visului tău. Așadar, nu trebuie să ratezi această șansă și trebuie să faci câteva lucruri utile pe 1 ianuarie. De exemplu, exercițiile fizice. Puțin exercițiu fizic, jogging, întindere sau doar dans activ cu siguranță nu-ți va face rău. Știu că este dificil, iar pentru unii este imposibil de executat la 1 ianuarie. Totuși, amintește-ți că după sărbători, corpul va avea mare nevoie de restaurare și purificare. De asemenea, s-a dovedit cu mult timp în urmă că mintea limpede și activitatea fizică sunt vecini buni și, uneori, chiar și cei mai buni prieteni. Merge în natură. Dacă tu vei petrece trecerea din noul an în afara orașului, o plimbare de iarnă în aer curat va fi o continuare plăcută a vacanței. Și dacă există și zăpadă în afara ferestrei, atunci vei putea petrece timp activ în natură. Spune la mulți ani părinților și celor dragi. Dacă nu veți petrece împreună trecerea în noul an 2021 și nu vei avea timp să-ți feliciți familia de Revelion, atunci vor fi încântați să îți audă vocea ta veselă pe 1 ianuarie. Începe anul cu un obicei bun. Aici
Depinde de tine să alegi ce abilitate utilă dorești să stăpânești. Învățarea unei limbi străine, evitarea alimentelor grase și dulci, să faci sport, dar în acest caz este important nu numai să începi, ci și să continui. Așa că mult noroc îți doresc! Renunță la prostul obicei pe care îl ai. Da, știu mulți promit să renunțe la fumat și la băut din 1 ianuarie. Promisiune care o fac în fiecare 9 ani. Încearcă totuși să ții promisiunea pentru tine. Data oglinzii 1/1/2021 este ziua determinării și a atitudinilor ferme. Nu da o șansă obiceiurilor proaste. Fii fericit să-ți faci un nou blog. De mult ai vrut să scrii despre toată nebunia care ți s-a întâmplat în 2020? Weekendurile și sărbătorile de anul nou sunt o șansă excelentă de a-ți începe blogul, jurnalul personal sau chiar o carte reală. Începe să-ți planifici cheltuielile. Nu ești sigur de ce s-au cheltuit atâția bani pe cadourile de anul nou, feluri de mâncare și o masă festivă? Poate că este timpul să îți înregistrezi deșeurile și să păstrezi înregistrări exacte. Prima zi a primei luni a noului an este cel mai bun moment pentru a începe înregistrarea cheltuielilor și planificarea bugetului. Descoperă-ți un nou hobby. În pregătirea pentru sărbători, ți-a plăcut să faci compoziții, urări, felicitări, făcute de unul singur. Deci, de ce să nu continui această activitate și să o transform într-un hobby? Mai sunt multe sărbători înainte. Stai mai puțin pe rețelele de socializare și citește mai multe cărți. Aceasta este cu siguranță o misiune imposibilă pentru majoritatea oamenilor moderni, dar numai la prima vedere. De fapt, este foarte ușor să stabilești limite de timp pentru vizitele pe rețelele sociale și să te ții de ele cu o carte interesantă și atrăgătoare în stoc și este și mai ușor. La urma urmei, chiar abia aștept să afli ce se va întâmpla cu personajele în capitolele următoare. Și noile fotografii ale verișorului vărului secund al șefului tău pe Instagram te vor aștepta cu siguranță. Acum, iată ce nu ar trebui făcut pe 1 ianuarie 2021. Desigur, există lucruri care nu ar trebui făcute la o dată în oglindă, mai ales dacă este 1/1/2021. Nu trebuie să înjuri sau să rezolvi lucrurile cu ceartă în prima zi a anului. Este indicat ca datoriile să fie achitate înainte de vacanță. De asemenea, nu împrumuta bani în prima zi a anului. Nu fi lacom. Nu fi leneș pe 1 ianuarie pentru a nu sta tot timpul anului. Și nu exagera. Ai grijă de tine și corpul tău îți va fi recunoscător. Există un semn comercial util pentru anul nou. Dacă ar trebui să lucrezi pe 1 ianuarie, de exemplu în comerț, fă o reducere sau un cadou bonus pentru primul cumpărător. Atunci, afacerea îți va aduce profituri bune pe tot parcursul anului. Sper din tot sufletul că sfaturile te vor ajuta să înveți noi abilități și să îți dezvălui cele mai bune calități în 2021 și apoi realizarea obiectivelor prețuite este la doar o aruncătură de băț. Îți doresc să sărbătorești anul nou cu bucurie și veselie și să îți atingi cele mai prețuite obiective.